și la un episod de Stumble Guys. Uite, am luat și footstep-ul acesta. Hai că ăla și pe ăsta pe mașini toate. Ok, Paint Splash. Ok, sper să mă caliu și dacă nu... Sper să mă Da, mă calific. Nu cred. Eu, ba da, eu cred că mă calific. Eu nu. Oh, ăla, cât de prost sunt. What? Ați văzut și voi ce bug am prins acolo? What? Ați văzut ce... Nu mă mai calific. What the fuck, ce bug am? No. Mai știu și eu să joc. Ok, am revenit. Oh my god. Păi dacă e nou, bă, da. Și tu ești la fel. Nu e vorba de asta. Uitați-vă în colț. Unde am eu de... Nu. Voi nu vedeți de aici. Dar am ping-ul 100. Ping-ul 1000. La store ne leagă aceleași. Whoop. Whoop. Oh yeah, man. Mai am puțin și am altul. Aștept frumos să arde. Deci, Bodeș. cum avem Bodeș. E bot. Da. Da, știi și tu să vorbești. Eu știu, e pe 2. Da. Mamă, ce era să mă duc. Nu mă duce. Aoleu. Am revenit din nou că suntem prea nobi. Mamă, ce mai nobi. Sper să pot să mă calific. Ok, păi, unul m-am calificat. Oh, da. In 1,000 different ways. Hai că acum le pică mapa peste 3 ani. Nilescovici. Uite că nu scovici dacă am Mă, bloc de și a doua mapă. Sper să mă calific. No. Ok, e foarte ușor până acum. Oh my god. Nu! Nu te cred, man! Am
revenit cu un stumble, cu un jungle roll. Hai că pot și o să joc camping cu 500 de milioane, dar de ce nu există? Hugo 8. Mă bă, a doua. Niște căcănescovici de familiescovici. Sper. Aolă. Oh. Oh. Mamă, ce mai pro jucător de Stumble, guys? Eu sunt. Înaintea lui Wizard este, bă, sunt prea bun la Stumble, guys. Sunt foarte bun. Da, nu m-am mai jucat de o lună Stumble, guys. Dar asta va fi postat cam pe la 4, 2, pe la 4. Nu o să fie postat pe la 6. Asta nu înțelege că filmez. Asta de lângă mine, fratele meu, nu înțelege că filmez. Asta. Auziți-l cum face, zici că e... Nu mai înțelege nimic. Nu știe să tacă și el în gură să facă un episod. De ce? Că vine el și ne omoară pe toți. Ca să nu pot să fac filmare. Ia auziți-l. Omoară cu țigara. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Vă omoară. Că vine duțul să mă omoare, că filmez aici, că vreau să filmez și eu. Mamă, cât era să nu mai calific. Place să se alimite AK-47. Ia auziți-l. Nu pot să filmez un videoclip din cauza lui. Oh my god. O să mă băbu. O să taci? Cu o condiție, dacă nu mă deranjez. Bine, mersi. Sper să câștig. Știi? După ce sunt ultimul noob, nu cred că o mai nici câștig. Pablo Diablo. Cred că nu o câștig. AK-47. E pe spate. Duțule! O câștig! Și acum viu că-ți vine unul de spate. Este, mă, primul meci câștig. Te rog. Has won the game! Stai puțin, stai! Nu te mai urca pe mine. Space! Îmi place diam. Nu zic ce fac când vine asta, hai și mură de loc. Adică eu. Place diamante. Că-i pică și un skin. Sper să pice legendara asta, ca pica legendara. Mamă, cât îi place să se alinte. AK-47, ochi pe spate, înclinate, place bia. Stai ultimul. Nici nu prea mai am baterie la telefon, mă. 18%. Hai să-i. Mamă, cât îi place să se alinte. AK-47, ochi pe spate. Uitați-vă cât aping am din cauza la încărcare. Am prea puțină încărcare, mersi că m-ai oprit. AK-47, ochi pe spate. Vine și ne distruge toate. Ne calificăm. AK-47, ochi pe spate. Place diamante, furdele picante, reacții. 60-90 foc, îmi vine să te lazi în gură de mea. Dapsta, ta-ta-ta-ri-ri-ra.
Bananiu. Și când termin videoclipul, uite, Ăsta e ultimul meci care îl fac. de picante era activitate. Să văd copii. Cine face ce vrea ea? Și a doua mapă este Stumble Soccer, care o lăresc. Viața reală. Iubesc fotbalul. Salinte. În viața reală rezista fotbala. Oh, shit! Dar aici nu cred că poate să o câștige. What the fuck? Ăștia acum au 1-0 deja. Ce faci? Da, aici se va termina